Salutare tuturor, că voi țineam și domnul Șca, era și Minecraft. Intro. În seria asta n-a să mă joc, n-a să fac lucruri desinteresante, pentru că da, în seria asta eu am în planuri, trebuie să fără niște 4 de aici, să vă arăt toate schimbările care s-au întâmplat pe lumea asta, până când. În primul rând trebuie să apară vreo câteva episoade care nu s-au filmat, așa că ați pierdut destul de mult content. La mine pe Instagram ați spus, vedeți că am și fost construiesc un tur într-un sat și am să întrebați și cu satul și ei este. Și da să vă explic. A apărut un nou update în Minecraft, adică au făcut update la Minecraft și a venit cu un update și update-ul era băguit și s-a întâmplat că au dispărut toți villagerii din satul meu. Mi se pare că mai avem și un screenshot dacă să le găsesc, dacă să le vă arăt actă. Și au murit apărătoșile cu iar un golem care l-am pus la dânșă. Da. Și am găsit satul ăsta, am luat doi villageri și i-am luat și am dus pe răul ăsta la satul celălalt. Ne-a luat foarte mult timp. Am știut că din partea cealaltă. Mai adică lăsat. Ok, și facem la stânga. O, dar tu și cați aici? Ia vine cu mine. Iată, turnul de care am construit eu. O trebuie să fac ceva cu așa de pământ, dar asta de-am mai încolo. Iată, mă vă arăt interiorul la turn. Uitați-vă cum se prinde. Din partea altă arată mai gine, dar tot nu. Iată aici așa-i. Azi vă arătăm și acolo. E că așa tot frumușel. Aici aș putea spune ceva, dar n-am idei. Iată aici în locul ăsta și cu perișul ăsta am avut multe probleme. Nu-s prins să-l fac din prima dată și l-am făcut și l-am făcut prea mic și trebuie să-i tai tăt și să-l pun iar mai mare că și probleme. Aici avem de astea ani și apoi să ușoară acolo ani și deloc nu copia dintr-un joc. Aici am pus lanțul și am pus lampa asta, e frumos. Deci poți să tot satul. Și am mâncat de și în colț. Tax. Aici noi avem podvalul la turn. Nu e așa de interesant, în afară că este drum în jos, în mine, din care am minat și am strâns chiaturi pentru turnul ăsta. Să continuăm excursia. Dacă ceva, calul meu, care l-am avut eu primul, a murit. Da, și uite. Am făcut gardul ăsta, care tot trebuie să fie episod, cu dânsul, tot nu s-a salvat, din păcate. Da, și primul model era numai gardul ăsta, dar asta deasupra mai dat mai încolo. Și de aici strângem chiar ca să fac gardul mai bine. Ia ca așa.
eu toți villagerii, toate căsile am blocat, sunt câteva liberate. I-am blocat și am construit casa asta, adică am upgradat o casă aici. Și e firma care crede toți villagerii, dacă îi hrănesc. Așa și încă un cal. Portal spre Nether, care poți să ajung mai repede aici și faci drum și dacă am făcut eu inutil, dar tot una. Așa vreo mulți câini. Aici iată villagerii. Iată și eu mânță care am tăimuit. Am un chest cu toți comoarele mele. Și diamond sword-ul ăsta și să ne iau diamantele înapoi. Să ne iau așa că n-am armurul. Nu, mierele astea nu mai trebuie mai încolo. Так, aici am toate lucrurile lor de lucru. Ia. Stăteau și odihnești până a venit eu tot sus de la lucru. Aia că așa frumos facem. Și frumos. Opa. Короче, nu ne distrazem. Avem 4 de făcut. Păi. Așa ca așa. Ok. Asta și harta la sat. Așa e toată zona la sat, iată turnul, vine drumul ieșenii. Drumul casa asta centrală. Aici vine alt clădire, că cred două și acolo. Vine și la iaz. Nu, dar și la iaz vine. Deci parcă asta nu a fost așa tare. Și aici iată e ferma Sugarcane. Acum mă duc și oră și pe și încă. Și am două cănili și locul unde trebuie să odihnească villagerii de nu să iasă acolo. Așa că, da. Așa și mi-am mai plantat copaci. Iată porțile. Așa că firma Sugarcane. Știu că e foarte frumoasă, dar, da. Și amu Nether-ul să-l arăt. Dacă m-a întrebat ce n-am itemi, asta eu sunt proșu, am murit în departe. Și m-am uitat lucrul principal. Așa am un cartografer care îmi cumpără steclă. Și am business cu steclă și 20 miliarde de arsiu. Acea 25 de blocuri de peraldi. E mult. Geni? Tax care era dintre mașină, tu erai. Trebuie să aghi. Nu una, dar două. Mulțumesc, la revedere. Ca așa. Am level. Так, короче, ходим în Nether. The Nether. Iată am sosit. Și am să vă repede cine dintre voi o să întrebească paturile este. Хотя магii nu le folosesc ca mâine. Nu mai Așa în primul rând am făcut asta. Care dacă mor Nether să mă respawnez aici. Și încet baza așa la Piglin. Care a făcut în trade. Cum ați putut vedeți din știi. Хотя sper că n-ați văzut, dar este screenshot unde am luat săpașii din Nether aici. O să fac cunoștință cu Grigori. Unde Grigori? Ai.
Obiectele pe Grigori, el mereu stă aici. Nu știu cine vrea să plece și îi place aici. Și din 6 idei, oare Grigori? Om, zic, e nedorajte ж умирати. Це не затримка. О, обсидиан. А, дальше опять у вас. Келли мережи. Вади краб. Это еще поздно тут краб-то еще. Я что не Григорий. А если эндермен карим больше не как белу. Здесь ее дебичей лава кас 100 кескшева. Кас, de exemplu. Tem ce trece să rezultate, așa că și-a făcut așa drum frumușel. A, da, stați, tot vă arăt încă un loc. Ia că aici este locul unde minez netherite. Как же с меня... Ну... Музыка смара. О, ну. Шамонку морди фами. Щека, ты ела еще? Окей, știi și tare nu trebuie baza și poți să iei ți-ai hai, răspundă-și ochi, te rog, nu vreau să trăiesc. Asta trebuie și excursii. Salut! Tâmpit și ești tu. A, nu, gata, nu vrem, n-am vrut. Gata, pași. Ce, figit animal. Te nu, stai. Trebuie să ne regenerezi. Că te știi și tu m-ai iușit, e parazitul jos tu, na, mori. Haidem acasă, mori. Mi se pare că trebuie să dăm mai prea lungă. Uite că nu știu. Ultima zonă. Așa trebuie și aici. Acum am terminat făcut locul ăsta. Și enchanturi sunt. Fire aspect 2, să trebuie 30 de levele. Cam mult. Vă spun eu asta aici. Короче, și... Deam asta e mina. Și param noua mea bază care e în construcții. Da. Baza asta nu s-a schimbat, am un cal nou. Și aici eu prăjăm pești când pescăm pentru level. Este hartă la baza mea care arată oribil. Aici nu s-a schimbat nic, cam foarte multe cărți care trebuie să enchantez. Foarte multe lucruri, măcar nu se pot compara tot levelul. O, ia asta crutая. Așa. Așa, te netherite-ul trebuie să... Так, на время excursie. Continuăm. Este n-are nume până când. Deci atminesc planul să fac aici turn. Am făcut de amusat și nu ne interesează. E ca așa. De modifici în bază poți să intri pe aici.
Iată așa. Am mai mărit podul ăsta și am unul se conectează aici ianei și dăm o care duce la locul ăsta. Și este o cănilă. Și aici avem ferma de sugarcane. Și să să o unesc cu locul ăsta. Și aici avem locul unde am făcut eu bani. Gaura asta. Aici tot, că știți, aici tot era plin cu nasip. Era plin cu nasip. Prietene, dar tu n-ai frică. Și asta e cam uitat. Может, nu o să ne ducem în noastră acasă. Și acolo să terminăm seria. În următoarea serie sperăm ca să ne ducem în Nether și să startăm Nether Fortress. Ca să facem ca să găsim rodurile și alea de la... Uite cum îi cheamă, Blazor, точно. Ca după... A, stai. Altcumva trebuie să fac asta. Da, asta e întâi trebuie întâi să o și divizorul după Ender Dragon. Da, asta mai încolo. Și am ultimele locații care sunt aici. Podvalul la casa asta. Și al doilea, al treilea etaj. A, și am upgradat turnul și alea mari. Cam asta a fost tot. Seria asta nu a fost așa de interesant. Nu ne place nici aici așa important, dar aș putea să mai filmez așa Ian, numai că a pierdut foarte mult și trebuie să fac o introducere și s-a schimbat loc aici atât. Cred că de obicei a fost Ian și bye bye.